Salut, numele meu este Bogdan și bine v-am găsit la un nou video de pe acest canal. Știu că am o voce puțin ciudată, însă am răcit foarte tare, fraților. De 2 zile, abia dacă mai dorm 3-4 ore pe noapte, nu pot să dorm deloc. Mă ustură ochii, mă doare capul, mă doare în gât foarte tare. Nu știu cum am eu norocul ăsta. Mai e puțin și vine Revelionul și trebuie să fiu cât mai fresh, să pot să petrec cu prietenii mei în noaptea de Revelion. Sper să-mi revin, mai e foarte puțin și bineînțeles că este foarte târziu, nu am somn și mă uitam pe pagina de Facebook și am văzut că foarte mulți dintre voi mi-ați dat mesaje și mi-ați spus să sun la 666. Se spune că numărul 666 este numărul diavolului. Și am zis ok, cu toate că știu că acest număr nu există și nu merge să suni, însă o să fac chestia asta filmând, să vă arăt și vouă că nu există și nu merge să sun la acest număr. Ok, deci să văd unde mi-am pus telefonul, e pe pat acolo, o să iau telefonul și o să sunăm să vedem dacă răspunde cineva. Și apropo, știu că îmi stă părul foarte nașpa, însă este foarte târziu, este 2 și 12 minute dimineața, nu am avut niciun chef să mai stau să-mi fac părul. Bun, haide să sunăm să vedem. Ia să vedem. Focalizează. Deci, vin 666. Vedeți? Și dăm. În serviciu. The number is not in service. Nu merge, nu există. Mai dăm o dată. 666. Bun. Și sunăm. Difuzor. Numărul nu este în serviciu. The number is not in service. Nu merge. Deci ați văzut, am sunat la 666, nu a răspuns nimeni, zice că numărul nu există. Mai încerc o dată, încercăm cu 07666666 și sunăm și dăm pe speaker. Numărul format este incorrect. Vă rugăm să încercați din nou. The number you have dialed is not... Nici asta nu există. Haideți să încercăm 66666. Stai să vă arăt și vouă. Uitați, aici. Hai să focalizeze. Bun. Haideți să-i dăm aici. Să sunăm, să vedem dacă răspunde cineva. Bă, a răspuns. Auzi ceva, nu ești nebun? S-a închis, a luat lumina. Bă, ești prost? Bă, s-a luat lumina. Bă, marș. Ori eu... Bă, ești prost? Stai să văd dacă mai am lumină. Mai merge camera, merge. Foai. S-a luat lumina, mai să vă mai am lumină. L-a întrerupt pe aici. Deci nu merge, frate. Să aprind telefonul, să dau blițul de la telefon, că lumina n-am, să mă vedeți. Deci, stau cu telefon acum, fraților, nu mai am lumină. Mi s-a luat lumina, deci nu știu, m-am speriat, pe bune, nu știu ce se întâmplă. Sper că e doar o coincidență și atât. Pur și simplu, nu merge lumina. Nu știu de ce, uitați, mă ajut de lumina de la telefon, că nu am lumină în casă. Sper să vină, sper să vină lumina. Bun, prieteni, deci abia acum mi-a venit și mie lumina după aproape o oră. Nu știu ce s-a întâmplat, sincer. Pur și simplu s-a luat lumina fix atunci. Credeam că nu o să se întâmple nimic, însă cred în continuare că pur și simplu a fost doar o coincidență și atât de s-a luat lumina în timp ce filmam eu. Am rămas fără cuvinte, sincer, nu știu ce să vă mai zic, dar m-am speriat foarte tare, vorbesc serios. Deci cam atât și cu clipul de astăzi. Acesta cred că e ultimul clip pe anul acesta. Oricum, ne vedem în 2017, adică peste câteva zile. Sper că v-a plăcut acest clip. Nu uitați să apăsați butonul de like,
să dați un share pe Facebook, să vadă și prietenii voștri întâmplarea mea din această seară. Vă urez sărbători fericite, un an nou cât mai bun, plin de bucurii, să fiți sănătoși, să puteți să mă urmăriți în continuare. Sper să petreceți frumos alături de prieteni, familie și să vă distrați de Revelion. La mulți ani și cu voi în seara asta a fost Bogdan și ne vedem la următorul video. Pa!